Salut și bine v-am găsit. Eu sunt Stroie. Astăzi o să avem un video de prezentare cu mașina mea, care arată superb. Este o Skoda Octavia din 2014. Motor de 1.4 turbo în 6 trepte. Ca și modificări la partea de motor, pistoanele sunt forjate, nu eu le-am schimbat, la fel arborele cotit. Cine a avut mașina înainte le-a schimbat. Mă omoară pozițiile astea, ia uitați-le. Da, ce am făcut eu acum? Lipul și bările alea nu sunt la mișto, pe bune, țin lipul ridicat, că am lovit cu el și din câte se vede s-a rupt de vreo 2 ori. Da, nu-i problemă. Lipul, la fel făcut mov în părți, negru pe mijloc. La grilă avem carbon în jurul ei. Dintr-o parte acolo e mov și negru pe partea asta. Invers, acolo e mov, aici e negru. Capota este făcută custom cu un mov ales de mine, plus posca. La fel, la oglinzi avem niște carbon cu o dungă mov până în spate. La mânere la fel. La jante, să mă dau la o parte, la jante avem așa cu mov și etrierele. Nu prea se văd ele acum că sunt mov, dar credeți-mă pe cuvânt că sunt. Avem niște căpăcele foarte interesante, dacă ar vrea să se vadă. Nu prea cred că se văd, dar în fine, sunt niște căpăcele. Sunt niște coronițe cu pietricele pe ele. Mai avem niște carbon aici, la uși. Aici în spate avem un aileron din carbon. Am adăugat niște de astea aici jos, ca să arate și am un pic mai agresiv. Numerele sunt prinse cu clipuri din acelea care de-abia se văd. Emblemele cu Skoda de carbon. Aici, pe partea asta, avem warning slow moving vehicle, care nu-i deloc real, dar e și ideea, și aici la fel. Da, sunt student driver, dar nu trebuie să aveți răbdare cu mine decât dacă mă duc rachetă. Deși nu mă duc rachetă, dar vorba vine. Ce să vă mai zic? Da. Sub făcut custom din Party Box 120. Cam așa se prezintă. Mi s-a stricat un cablu și nu se mai aprinde cu totul. Nu-i mai merg câteva butoane, numai ăla de pornit oprit mai merge și se oprește din când în când. Aici motora de GoPro. Și haideți să vă arăt la motor. Dacă tot. Da, și scuzați și mie ăstea de pe Temu, coaie. În stare. Le-am luat la mișto, dar au început să-mi placă. Opa, uitați-mi că credeam că n-am deschis capota. La partea de motor avem în felul următor. Aici tot am nevoie de blitz, că vreau, că nu vreau. Tura 2 și tot îmi trebuie blitz. Un filtru sport, conductă până acolo. Nu o să mă dau șmecher, e de pe Temu. Și tubul e de pe Temu. Și mini filtrul ăsta și el e de pe Temu. Din câte vedeți, am făcut și aici capaci cu mov, alea. Am făcut tabla asta pentru aer, să nu vină aer cald de la motor. Și e foarte rece, e călduț. Nu e nici rece, dar nu frige. Și filtrul e bocnă, n-ai treabă cu el. Am tăiat grila ca să intre mai mult aer. Ce să vă mai zic, cam atât ar fi pe partea de exterior. Deși mai vreau să fac câteva chestii la mașină. De fapt o las deschisă momentan, ca să trag și un cadru așa cu mașina cu capota deschisă. Pe partea de interior mergem acum. Aici mai avem 2 sticăre
care să văd cam așa. Pe partea de interior, de cum intrăm, vedem așa pe uși stickere. Stați, închiși ușa să nu mai bipă ăsta. Așa vedeți mai bine capota. Da, fără telefonul meu poate. Oarecum, se vede. Făcut pe volan cu carbon. Ce să vă mai arăt? Da. Ia, de pe Temu, odorizant de mașină. Astea de pe plafon le-am făcut negre. Aici am adăugat și un pic de puf. Am refăcut cotiera. Și în spate mai avem câte un sticker pe fiecare ușă. Și stickere peste tot, efectiv, peste tot. Și cam da, cam asta cred că a fost prezentarea. Și acum, înainte să închei, să vă zic ce modificări urmează și vreau să le fac. Dar nu știu când. O încerc cât de repede posibil. Deci urmează așa. Vreau praguri, să pun praguri pe ea, un eleron mare în spate, să dau jos finala, numai finala, numai ca să se audă și ea un pic, că nu prea se aude deloc. Se aude numai filtrul cum face ciu. Atâta se aude. Și pe lângă astea, ambreiajul trebuie să-l repar. Ambreiajul trebuie reparat, că nu prinde dintr-o dată și dacă nu accelerezi moare, fiindcă are ceva problemă. Probabil că trebuie schimbat cu tot ambreiajul. În fine, asta nu e important. Pe plafon vreau să fac plafonul, să-l înfoliez în carbon. Vine și un tir. Să mă dau la o parte, că mă calcă poate. Suspensiile sunt... da, stai să treacă că nu mă aud. Bun, acum că s-a dus mai încolo. Asta vreau să zic, că m-a derutat tirul ăsta cu totul. Suspensiile sunt de pe modelul VRS. Pozițiile astea mă nebunesc. Superbe. Ce mai vreau să fac, aia e. Și să-i pun subwoofer ca lumea, fiindcă ăsta dă mortul. Să moară curând, nu mai are multă viață în el. Și plus, na, e făcut asta, nu se aude chiar așa tare, dar se aude cât să-mi dârdie un portbagajul. Nu mai știu să vorbesc. Mai e și frig o țără, ce-i drept. Și asta vreau să vă zic. Da, că acum mi-am amintit. Pe 15 decembrie ne vedem la Râșnov, la băieții de la... Stați că vă arăt acum direct Instagramul lor, să puteți să vă duceți pe Instagramul lor să vedeți. Young Project Cars se numesc. Sper că se vede. Se focalizează. Nu prea vrea el, dar se înțelege. Și aici sunt toate mașinile care vin, care au fost acceptate. Și a mea a fost acceptată, dacă o găsesc. Ia uitați-o. Aici e. Da, vă așteptăm la Râșnov pe 15 decembrie. Să ne distrăm, să ne simțim bine. Dacă aveți și voi mașini modificate, veniți, gen, scrieți-le la băieți pe Instagram, că sunt foarte de treabă. Și o să le trimiteți 2 poze, modificările, chestiile ce le-ați adus la mașină, și ei o să vă accepte. Deci, da, ce să vă mai zic, cam atât a fost și cu video ăsta. Asta a fost un video de prezentare. Vă las cu restul de clip, cu ce am filmat înainte de asta, fiindcă, da, m-am dus într-un loc unde n-aveam lumină, mai exact la Șugaș Băi. Nu prea m-a dus capul, ce-i drept. Și da, vă mai dau așa un tur de mașină, ca să puteți să o vedeți. Eu sunt foarte mulțumit de mașină. 0-100 în 3 secunde. Mașina are în jur de 900 de kilograme, 900 și un pic, sau acolo, în fine.
Și da, mașina e făcută toată de mine, adică tot ce e montat, tot ce e făcut, în afară de soft, logic, e făcut de mine. Am stat o grămadă și prietenii mei, le mulțumesc că m-au ajutat, că dacă nu, multe dintre chestii n-aș fi putut să le fac. De exemplu, la jante, nu știu dacă știți pe Lori, L3Y O R1 ceva pe Insta, nu știu Insta-ul pe de rost. Am frecat la jantele alea să le facem așa, de ne-a luat naiba și tata, și lui tata îi mulțumesc că m-a ajutat foarte mult și m-a susținut în a upgrada mașina. Și da, cam asta a fost video momentan. De-abia aștept să se facă 15 decembrie. De-abia aștept să ajung la Carmitu de la Râșnov. De acolo o să fac și acolo un clip cu tot ce se întâmplă acolo. O să găsiți și mașina mea acolo, cum v-am spus. Și da, spor la vizionat restul videoului. Și da, ne auzim data viitoare când fac un clip cu mașina. Ce să zic, ceau!